Îndrăznește să fii tu. O carte pe care o iubesc și foarte mulți dintre voi deja știu despre ea. Dați-mi voie să vă mai citesc o temă. Controlul ego-ului este o temă esențială în dezvoltarea personală și în procesul de autocunoaștere. Ego-ul nu reprezintă doar mândria sau orgoliul, ci întreaga noastră construcție mentală a identității, adesea rigidă și condiționată de frici, dorințe și nevoi de validare. Vorbesc mai departe despre cum să ne diminuăm puterea ego-ului și cum să dobândim control asupra acestuia. Și am pus câteva puncte. Cultivarea conștientizării și autoobservației, înțelegerea sursei și a nevoilor ego-ului, dezvoltarea empatiei și altruismului, acceptarea vulnerabilității și a imperfecțiunii cu soluții, practicarea recunoștinței și a umilinței, a smereniei, renunțarea la identificare și la atașamente și, la final, precizez că ego-ul poate fi un instrument util atunci când este bine gestionat, însă este esențial să nu lăsăm să devină stăpânul nostru.